Astăzi deschidem un proiect special, Videoteca de Aur, o serie de interviuri care vor păstra istoriile profesorilor noștri. Primul interviu îl dedicăm doamnei Elena Cipotaru, o figură emblematică pentru școala noastră, persoană care și-a dedicat viața educației și formării elevilor în limba engleză. O adevărată onoare să vă avem astăzi alături, doamna Elena. Mulțumesc! Fiecare poveste are un început. Cum ați descoperit dumneavoastră pasiunea pentru limba engleză și de unde vine dragostea pentru această limbă? Dragostea pentru această limbă vine de la fosta mea profesoară de limba engleză, doamna Nadejda Brașoveanu. Ea mi-a insuflat această dragoste prin multe metode, prin multe tehnici care le-a utilizat la lecțiile dumneiei. Plus la aceasta, ea ne-a organizat diferite excursii. Și mi-aduc aminte o excursie organizată de dumneiei la mare, unde am făcut cunoștință cu un grup de studenți din Indonezia. Și noi așa de tare ne-am bucurat că noi putem să conversăm cu ei, că ulterior noi ne-am făcut și prieteni, am corespondat mult timp. Asta e. Am văzut și alte persoane în vedere care anume vorbeau limba. Pe timpurile acelea nu prea erau deschise hotarele ca să vină din alte țări, dar ea mi-a organizat așa o întâlnire, ca ulterior noi i-am invitat la Hâncești, le-am organizat o activitate foarte frumoasă și de atunci s-a pornit dragostea pentru limba engleză. Se simte că pentru dumneavoastră a fost o adevărată chemare, iar acum, privind înapoi, gândul ne duce inevitabil la oamenii care v-au format și dumneavoastră ați spus că a fost profesoara dumneavoastră, dar dacă vorbim despre profesorii prezenți, ce sfat le-ați da sau cum i-ați îndruma? La tinerii profesori, cred că tinerii profesori, le-aș da multe sfaturi, dar sfaturi de viață, ca să fie cu picioarele pe pământ, să poată să aibă timp să muncească cu toți elevii, să-i aibă în vizor pe toți absolut, și pe cei care au îndrăgit limba engleză și cei care cunosc mai puțin, dar să încerce să-i motiveze în așa mod ca venind la lecții să aibă o plăcere, să aibă un contact cu fiecare copil, să aștepte de la fiecare copil o idee frumoasă, ceva interesant, pe care să-i motiveze să vorbească limba dată. Generațiile actuale au nevoie de un reper autentic, iar noi credem că dumneavoastră sunteți unul demn de urmat. Într-o profesie, ca și a dumneavoastră, desigur că cere timp, emoție și echilibru. Cum ați reușit să mențineți echilibrul între viața personală, dar și cea profesională? Echilibrul l-am stabilit destul de ușor, fiindcă soțul a absolvit tot facultatea de limbi străine. Interesant. Fiica mai mare a absolvit tot facultatea de limbi străine și a doua fiică a absolvit tot facultatea de limbi străine. Și noi avem ceva comun să discutăm atunci când ne întâlnim. Echilibrul este poate cea mai mare provocare, dar și cea mai frumoasă dovadă că pasiunea nu exclude liniștea, ci o completează. Nu este un secret că în ultimii ani salariul profesorilor s-a majorat și continuă să se majoreze. Dumneavoastră considerați acest lucru o motivație sau totuși profesorii ar trebui să continue să schimbe ceva? Eu nu cred că salariul e o motivație. Dacă iubești copiii, dacă îți iubești profesia, dacă iubești limba, nu-i salariul o motivație. Eu n-am fost bogată niciodată, chiar când m-am angajat să lucrez la școala, pe atunci școala numărul 1, care era chiar numărul 1
nu numai în raion, dar și în Republică, că eu nu socoteam banii. Eu mergeam la oră și primeam satisfacția din ceea ce primeam la oră. Nu socoteam banii, nu știu de ce, dar nici acum nu-i socot. Că banii vin și se duc, dar generațiile pe care le educi, ele îți rămân întotdeauna în suflet. Eu merg deseori în Canada și atunci când merg acolo la fiica mea, numai decât foștii mei elevi care acolo lucrează și evident că cunosc limba foarte bine, ei numai decât cer întâlnire cu mine, ca să mă întâlnesc cu ei, să discut despre unele chestiuni care poate nu le-am discutat la ore, dar e foarte plăcut. Cum ați menționat și dumneavoastră, profesia dumneavoastră cere unele deplasări în Statele Unite sau Regatul Marii Britanii. Am menționat de ceva proiecte de peste hotare. Am organizat, fiind profesoară de limba engleză, am organizat proiecte de 4 ori, 4 proiecte am avut cu Statele Unite ale Americii, unde am ținut legături, fiindcă 11 ani de zile am lucrat cu voluntarii Corpului Păcii, am lucrat cu Ambasada Statelor Unite ale Americii, a venit, a făcut o testare elevilor mei și din toată instituția a ales 15 copii care au avut cea mai mare onoare să viziteze Statele Unite ale Americii pe gratis, timp de 3 săptămâni, să asiste la ore, să asiste la diferite conferințe, să viziteze orașele Philadelphia, Wilmington, New York, Washington. Și ulterior, noi invitam pe dânsii să vină la noi. Și evident că au rămas mulțumiți. După primul proiect, noi am invitat și ei au rămas mulțumiți, de aceea proiectul a continuat încă 3 ani la rând. O adevărată oportunitate pentru elevii Republicii. Astăzi mă întreabă elevii, dar unde e oportunitatea de azi? Că noi tot vrem să participăm în aceste proiecte. A venit Trump la putere și a spus, mai răbdați un pic. Cunoaștem faptul că discipolii dumneavoastră întotdeauna au ocupat locuri fruntașe la olimpiade, concursuri. Cum este pentru dumneavoastră ghidarea și procesul acestora? Cum îi vedeți pe ei? Și ce dificultăți uneori apar în timpul învățării? Cum îi ghidez? Eu fac un fel de olimpiadă în clasă, ca să văd care sunt nivelele, care este nivelul de pregătire. Ulterior, începem a lucra și lucrăm insistent asupra subiectelor care sunt întotdeauna la aceste concursuri și locale, și raionale, și chiar și republicane. Și îi văd pe cei mai insistenți, pe cei care au o plăcere să lucreze, ascultă de oricare chestiuță care le arăt cum trebuie să lucreze asupra eseului și când văd lucrurile astea, atunci ăștia îi promovez la Olimpiada raională și ulterior la raion, care sunt cei mai buni, cei pleacă în Republică. Sigur, un profesor trebuie să vadă dincolo de elevi, să vadă evident, și să vadă atracția copilului. Dacă lui îi place să facă lucrurile astea, să nu facă de nevoie, să nu facă pentru că ar avea nevoie de o notă mai mare, da, de plăcere. Pentru că vorbim de elevii dumneavoastră, ce mesaj ați avea să le aduceți? Mesaj la elevii de astăzi? Care e mesajul meu? Eu am un motou. Cât trăiesc, atât învăț. Deci și întotdeauna îi ghidez că ei trebuie să învețe. Că numai dacă învață, are cunoștințe profunde, el poate să atingă orice obiectiv din viața lui. Și ca o ultimă întrebare, care este un lucru sau un moment simbolic pe care oamenii și persoanele trebuie să-l țină minte despre dumneavoastră?
Ce trebuie să țină minte oamenii? Eu, iată, încep de la faptul că eu vin dintr-o familie mare, cu 7 copii, da? Unde eu sunt cea mai mare și părinții mei aveau așa, mai ales mama, tu ești cea mai mare, tu ești învățătoarea lor, la cei mai mici, așa. Și grija, iată, grija față de frații mei și surorile mele mai mici, și am observat că ei nu numai acceptă grija mea, dar și stima față de mine. Și astăzi, când ne întâlnim, că suntem 4 surori, și astăzi când ne întâlnim, mă bucur foarte mult că țin în capul mesei valorile care le avem noi, care le-am avut în familie, le păstrăm și acum, și anume valorile din țara unde locuim. Valorile chiar sunt importante pentru... Foarte importante, foarte importante. Noi vă mulțumim enorm pentru timpul acordat, că ați fost de acord să demarăm acest proiect și, în general, ce părere aveți dumneavoastră despre realizarea acestor tip de proiecte? Dacă aceste proiecte sunt ca un fel de imbold spre a păstra valorile noastre, eu sunt foarte bucuroasă. Noi vă mulțumim. Acesta a fost primul interviu din videoteca noastră de aur. Noi sperăm că v-a plăcut și vă așteptăm data viitoare.